Epistola către Galatenea Sfântului Apostol Pavel, capitolul 1. Pavel, apostol nu de la oameni, nici prin vreun om, ci prin Iisus Hristos și prin Dumnezeu Tatăl, care l-a înviat pe el din morți, și toți frații care sunt împreună cu mine, bisericilor Galatiei, har vouă și pace de la Dumnezeu Tatăl și de la Domnul nostru Iisus Hristos, Cel ce s-a dat pe sine pentru păcatele noastre ca să ne scoată pe noi din acest viac rău de acum, după voia lui Dumnezeu și a Tatălui nostru, căruia fie slava în vecii vecilor. Amin. Mă mir că așa de grabă treceți de la Cel ce v-a chemat pe voi, prin harul lui Hristos, la altă evanghelie, care nu este alta, decât că sunt unii care vă tulbură și voiesc să schimbe evanghelia lui Hristos. Dar chiar dacă noi sau un înger din cer v-ar vesti altă evanghelie decât aceea pe care v-am vestit-o, să fie anatema. Precum v-am spus mai înainte și acum vă spun iarăși, dacă vă propovăduiește cineva altceva decât ați primit, să fie anatema. Căci acum caut bunăvoința oamenilor sau pe a lui Dumnezeu? Sau caut să plac oamenilor? Dacă aș plăcea însă oamenilor, n-aș fi rob lui Hristos. Dar vă fac cunoscut, fraților, că evanghelia cea binevestită de mine nu este după om, pentru că nici eu n-am primit-o de la om, nici n-am învățat-o, ci prin descoperirea lui Iisus Hristos. Căci ați auzit despre purtarea mea de altă dată în rudaism, că prigoneam peste măsură biserica lui Dumnezeu și o pustiam, și spoream în iudaism mai mult decât mulți dintre cei care erau de vârsta mea în neamul meu, fiind mult râvnitor al datinilor mele părintești. Dar când a binevoit Dumnezeu, care m-a ales din pântecele mamei mele și m-a chemat prin harul său, să descopere pe Fiul său într-un mine pentru ca să-l binevestesc la neamuri, îndată nu am primit sfat de la trup și de la sânge, nici nu m-am suit la Ierusalim la apostolii cei dinainte de mine, ci m-am dus în Arabia și m-am întors iarăși la Damasc. Apoi, după 3 ani, m-am suit la Ierusalim ca să-l cunosc pe Chefa și am rămas la el 15 zile, iar pe altul din apostol n-am văzut decât numai pe Iacov, fratele Domnului. Dar cele ce vă scriu, iată, spun înaintea lui Dumnezeu că nu vă mint. După aceea am venit în ținuturile Siriei și ale Ciliciei, și după față eram necunoscut bisericilor lui Hristos celor din Iudeia, ci numai auziseră că cel ce ne prigonea pe noi odinioară, acum binevestește credința pe care altădată o nimicea, și slăveau pe Dumnezeu în mine. Epistola către Galatenea Sfântului Apostol Pavel, capitolul al 2-lea. Apoi, după 14 ani, m-am suit iarăși la Ierusalim cu Barnaba, luând cu mine și pe Tit. M-am suit potrivit unei descoperiri și le-am arătat evanghelia pe care o propovăduiesc la neamuri, îndeosebi celor mai de seamă ca nu cumva să alerg sau să fie alergat în zadar. Dar nici Tit, care era cu mine și care era ilin, n-a fost silit să se taie împrejur, din cauza fraților mincinoși care veniseră furișându-se, să-i scodească libertatea noastră pe care o avem în Hristos Iisus ca să ne robească, cărora nici măcar un ceas nu ne-am plecat cu supunere pentru ca adevărul Evangheliei să rămână neclintit la voi. Iar de cei ce sunt mai de seamă, oricine ar fi fost ei cândva nu mă privește. Dumnezeu nu caută la fața omului. Cei mai de seamă n-au adăugat nimic la Evanghelia mea, ci dimpotrivă, văzând că mie mi-a fost încredințată Evanghelia pentru cei netăiați împrejur, după cum lui Petru Evanghelia pentru cei tăiați împrejur, căci cel ce a lucrat prin Petru în apostolia tăierii împrejur a lucrat și prin mine la neamuri, și cunoscând harul ce mi-a fost dat mie, Iacov și Chefa și Ioan cei socotiți a fi stâlpi, mi-au dat mie și lui Barnaba dreapta spre unire cu ei pentru ca noi să binevestim la neamuri, iar ei la cei tăiați împrejur, numai să ne aducem aminte de săraci, ceea ce tocmai m-am și sedit să fac. Iar când Chefa a venit în Antiohia, pe față am stat împotrivă, căci era vrednic de înfruntare, căci înainte de a veni unii de la Iacov, el mânca cu cei dintre neamuri, dar când au venit ei, se ferea și se osebea, temându-se de cei din tăierea din împrejur. Și împreună cu el s-au fățărnicit și ceilalți iudei, încât și Barnaba a fost atras în fățărnicia lor. Dar când am văzut că ei nu calcă drept după adevărul Evangheliei, am zis lui Chefa înaintea tuturor, dacă tu, care ești iudeu, trăiești ca păgânii și nu ca iudeii, de ce sirești pe păgâni să trăiască ca iudeii?
Noi suntem din fire iudei, iar nu păcătoși dintre neamuri. Știind însă că omul nu se îndreptează din faptele legii, ci prin credința în Hristos Iisus, am crezut și noi în Hristos Iisus, ca să ne îndrepte din credința în Hristos, iar nu din faptele legii, căci din faptele legii nimeni nu se va îndrepta. Dacă însă căutând să ne îndreptăm în Hristos ne-am aflat și noi înșine păcătoși, este oare Hristos slujitor al păcatului? Nici de cum. Căci dacă zidesc iarăși ceea ce am dărâmat, mă arăt pe mine însumi călcător de poruncă. Căci eu prin lege am murit față de lege ca să trăiesc lui Dumnezeu. M-am răstignit împreună cu Hristos și nu eu mai trăiesc, ci Hristos trăiește în mine. Și viața de acum în trup o trăiesc în credința în Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Nu lepăd harul lui Dumnezeu, căci dacă dreptatea vine prin lege, atunci Hristos a murit în zadar. Epistola către Galateni, Sfântului Apostol Pavel, capitolul al treilea. O galateni fără de minte, cine va ademeni pe voi? Să nu vă încredeți adevărului, pe voi, în ochii cărora a fost ugrăvit Iisus Hristos răstignit. Numai aceasta voiesc să aflu de la voi. Din faptele legii primitați voi Duhul sau din ascultarea credinței? Atât de fără de minte sunteți? După ce ați început în Duh, sfârșiți acum în trup? Ați pătimit atâtea în zadar, dacă a fost în zadar cu adevărat. Deci cel care vă dă vouă Duhul și săvârșește minuni la voi, le face oare din faptele legii sau din ascultarea credinței? Precum și Avraam a crezut în Dumnezeu și i s-a socotit lui ca dreptate. Să știți, deci, că cei ce sunt din credință, aceștia sunt fii ai lui Avraam. Iar Scriptura, văzând dinainte că Dumnezeu îndreptează neamurile din credință, dinaintea binevestirii lui Avraam, că se vor binecuvânta în tine toate neamurile. Deci cei ce sunt din credință se binecuvintează împreună cu credinciosul Avraam. Căci toți, cât sunt din faptele legii, sub blestem sunt, că scris este, blestemat este oricine nu stăruie întru toate cele scrise în cartea legii ca să le facă. Iar acum că prin lege nu se îndreptează nimeni înaintea lui Dumnezeu, este lucrul lămurit, deoarece dreptul din credință va fi viu. Legea însă nu este din credință, dar cel care va face acestea va fi viu prin ele. Hristos ne-a răscumpărat din blestemul legii, făcându-se pentru noi blestem, pentru că scris este, blestemat este tot ce îl spânzura pe lemn. Ca prin Hristos Iisus să vină la neamuri binecuvântarea lui Avraam, ca să primim prin credință făgăduința Duhului. Fraților, ca un om grăiesc, că și testamentul întărit al unui om nimeni nu-l strică sau îi mai adaugă ceva. Făgăduințele au fost rostite lui Avraam și urmașului său. Nu zice și urmașilor ca de mai mulți, ci ca de unul singur și urmașului tău, care este Hristos. Aceasta zic dar, un testament întărit dinainte de Dumnezeu în Hristos nu desfințează legea care a venit după 430 de ani ca să desfințeze făgăduința. Căci dacă moștenirea este din lege, nu mai este din făgăduință, dar Dumnezeu i-a dăruit lui Avraam moștenirea prin făgăduință. Deci ce este legea? Ea a fost adăugată pentru călcările de lege până când era să vină urmașul, căruia i s-a dat făgăduința și a fost rânduită prin îngeri în mâna unui mijlocitor. Mijlocitorul însă nu este al unuia singur, iar Dumnezeu este unul. Este deci legea împotriva făgăduințelor lui Dumnezeu? Nici de cum. Căci dacă s-ar fi dat lege care să poată da viață, cu adevărat dreptate ar veni din lege. Dar Scriptura a închis toate sub păcat pentru ca făgăduința să se dea din credința în Iisus Hristos celor ce cred, iar înainte de venirea credinței noi eram păziți sub lege, fiind închiși pentru credința care avea să se descopere. Astfel că legea ne-a fost călăuză spre Hristos pentru ca să ne îndreptăm din credință. Iar dacă a venit credința, nu mai suntem sub călăuză, căci toți sunteți fii ai lui Dumnezeu prin credința în Hristos Iisus. Căci câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Nu mai este iudeu, nici elin, nu mai este nici rob, nici liber, nu mai este parte bărbătească și parte femeiască, pentru că voi toți sunteți una în Hristos Iisus.
Iar dacă voi sunteți ai lui Hristos, sunteți deci urmașii lui Avraam, moștenitor după făgăduință. Epistola către Galatenea Sfântului Apostol Pavel, capitolul al patrulea. Zic însă, câte vreme moștenitorul este copil, nu se deosebește cu nimic de rob, deși este stăpân peste toate, ci este sub epitrop și iconomi până la vremea rânduită de tatăl său. Tot așa și noi, când eram copii, eram robi înțelesurilor celor slabe ale lumii, iar când a venit plinirea vremii, Dumnezeu a trimis pe Fiul Său, născut din femeie, născut sub lege, ca pe cei de sub lege să-i răscumpere, ca să dobândim înfierea. Și pentru că sunteți fii, a trimis Dumnezeu pe Duhul Fiului Său în inimile noastre, care strigă Ava Părinte. Astfel, dar, nu mai ești rob, ci fiu, iar deși fiu, ești și moștenitor al lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Dar atunci, necunoscând pe Dumnezeu, slujeați celor ce din fire nu sunt Dumnezei, acum însă, după ce ați cunoscut pe Dumnezeu, sau mai degrabă, după ce ați fost cunoscuți de Dumnezeu, cum vă întoarceți iarăși la înțelesurile cele slabe și sărace, cărora iarăși voi să le slujiți ca înainte? Țineți zile și luni și timpuri și ani, mă tem de voi să nu mă fi ostenirea voi în zadar. Fiți vă rog, fraților, precum sunt eu, că și eu am fost precum sunteți voi, nu mi-ați făcut niciun rău. Dar știți că din cauza unei slăbiciuni a trupului am binevestit vouă mai întâi și voi nu ați disprețuit încercarea mea ce era în trupul meu, nici nu v-ați scârbit, ci m-ați primit ca pe un înger al lui Dumnezeu, ca pe Hristos Iisus. Unde este deci fericirea voastră, căci vă mărturisesc că de ar fi fost cu putință, v-ați fi scos ochii voștri și mi-ați fi dat mie. Am ajuns deci vrăjmașul vostru spunându-vă adevărul? Aceia vă râvnesc, dar nu cu gând bun, ci vor să vă despartă de mine ca să iubiți pe ei. Dar e bine să râvniți totdeauna binele și nu numai atunci când eu sunt de față la voi. O, copiii mei, pentru care sufăr iarăși durerile nașterii până ce Hristos va lua chip în voi, aș vrea acum să mă gândesc la voi și glasul să mi-l schimb. Căci nu știu ce să cred despre voi, spuneți-mi voi care vreți să fiți sub lege, nu auziți legea? Căci scris este că Avraam a avut doi fii, unul din femeia roabă și altul din femeia liberă. Dar cel din roabă s-a născut după trup, iar cel din cea liberă s-a născut după făgăduință. Unele ca acestea au altă însemnare, căci aceste femei sunt două testamente, unul de la muntele Sinai în Arabia și răspund Ierusalimului de acum care zace în robie cu copiii lui, iar cea liberă este Ierusalimul cel de sus care este mama noastră, căci scris este, veselește-te tu cea stearpă care nu naști, izbucnește de bucurie și strigă, tu care nu ai durerile nașterii, căci mulți sunt copiii celei părăsite, mai mulți decât ai celei care are bărbat. Iar noi, fraților, suntem după Isaac, fii ai făgăduinței. Și precum atunci cel ce se născuse după trup prigonea pe cel ce se născuse după duh, tot așa și acum. Dar ce zice Scriptura, izgonește pe roabă și fiul ei, căci nu va moșteni fiul roabei împreună cu fiul celei libere. Deci, fraților, nu suntem copii ai roabei, ci copii ai celei libere. Epistola către Galatenea Sfântului Apostol Pavel, capitolul al cincilea. Stați deci tare în libertatea cu care Hristos ne-a făcut liberi și nu vă prindeți iarăși în jugul robiei. Iată eu, Pavel, vă spun vouă că de vă veți trăia împrejur, Hristos nu vă va folosi la nimic. Și mărturisesc iarăși oricărui om ce se taie împrejur că el este dator să împlinească toată legea. Cei ce voiți să vă îndreptați prin lege, v-ați îndepărtat de Hristos, a scăzut din har. Căci noi așteptăm în duh nădejdea dreptății din credință, căci în Hristos Iisus nici tăierea împrejur nu poate ceva, nici netăierea împrejur, ci credința care este lucrătoare prin iubire. Voi alergați bine, cine v-a oprit ca să nu vă supuneți adevărului? Înduplecarea aceasta nu este de la cel care vă cheamă. Puțin a luat dospește toată frământătura. Eu am încredere în voi, întru Domnul, că nimic altceva nu veți cugeta, dar cel ce vă tulbură pe voi își va purta o sânda, oricine ar fi el. Dar eu, fraților, dacă propovăduiesc încă tăierea împrejur, pentru ce mai sunt prigonit? Deci smintea crucii a încetat. O, de s-ar tăia de tot cei ce vă răzvrătesc pe voi.
Căci voi, fraților, ați fost chemați la libertate, numai să nu folosiți libertatea ca prilej de a sluji trupului, ci slujiți unul altuia prin iubire. Căci toată legea se cuprinde într-un singur cuvânt în acesta: iubește pe aproapele tău ca pe tine însuți. Iar dacă vă mușcați unul pe altul și vă mâncați, vedeți să nu vă nimiciți voi între voi. Zic dar, în Duhul să umblați și să nu împliniți pofta trupului. Căci trupul poftește împotriva Duhului, iar Duhul împotriva trupului, căci acestea se împotrivesc unul altuia ca să nu faceți cele ce ați voi. Iar de vă purtați în Duhul nu sunteți sub lege, iar faptele trupului sunt cunoscute și ele sunt: adulter, desfrânare, necurăție, destrăbălare, închinare la idol, fermecătorie, vrajbe, certuri, zavistii, mânii, gâlcev, dezbinare, resuri, pismuiri, ucideri, beții, chefuri și cele asemenea acestora, pe care vi le spun dinainte, precum dinainte v-am și spus, că cei ce fac unele ca acestea nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Iar roada Duhului este dragostea, bucuria, pacea, îndelungă răbdarea, bunătatea, facerea de bine, credința, blândețea, înfrânarea, curăția, împotriva unora ca acestea nu este lege. Iar cei ce sunt ai lui Hristos Iisus și-au răstignit trupul împreună cu patimile și cu poftele. Dacă trăim în Duhul, în Duhul să și umblăm. Să nu fim iubitori de mărire de șartă, supărându-ne unii pe alții și pismuindu-ne unii pe alții. Epistola către Galatenea Sfântului Apostol Pavel, capitolul al 6-lea. Fraților, chiar de va cădea un om în vreo greșeală, voi, cei duhovnicești, îndreptați-l pe unul ca acesta cu Duhul blândeții, luând seama la tine însuți ca să nu cazi și tu în ispită. Purtați-vă sarcinile unii altora și așa veți împlini legea lui Hristos. Căci de se socotește cineva că este ceva, deși nu este nimic, se înșeală pe sine însuși. Iar fapta lui însuși să-și o cerceteze fiecare, și atunci va avea laudă, dar numai față de sine însuși și nu față de altul, căci fiecare își va purta sarcina sa. Cel care primește cuvântul învățăturii, să facă parte învățătorului său din toate bunurile, nu vă amăgiți. Dumnezeu nu se lasă batjocorit, căci ce va semăna omul, aceea va și secera. Cel ce seamănă în trupul său însuși, din trup va secera stricăciune, iar cel ce seamănă în Duhul, din Duh va secera viață veșnică. Să nu încetăm de a face binele, căci vom secera la timpul său dacă nu vom lenevi. Deci dar, până când avem vreme, să facem binele către toți, dar mai ales către cei de o credință cu noi. Vedeți cu ce fel de litere v-am scris eu cu mâna mea. Câți vor să placă în trup, aceia vă silesc să vă tăiați împrejur, numai ca să nu fie prigoniți pentru crucea lui Hristos. Căci nici ei singuri, cei ce se taie împrejur, nu păzesc legea, ci voie să vă tăiați voi împrejur ca să se laude ei în trupul vostru. Iar mie să nu-mi fie amălăudat decât numai în crucea Domnului nostru Iisus Hristos, prin care lumea este răstignită pentru mine și eu pentru lume, că în Hristos Iisus nici tăierea împrejur nu este ceva, nici netăierea împrejur, ci făptura cea nouă. Și câți vor umbla după dreptarul acesta, pace și milă asupra lor și asupra Israelului lui Dumnezeu. De acum înainte nimeni să nu mai facă supărare, căci eu port în trupul meu semnele Domnului Iisus. Harul Domnului nostru Iisus Hristos să fie cu Duhul vostru, fraților. Amin. Epistola către Efeseni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul 1. Pavel, apostol al lui Iisus Hristos, prin voința lui Dumnezeu, sfinților care sunt în Efes și credincioșilor întru Hristos Iisus. Har vouă și pace de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul Iisus Hristos. Binecuvântat fie Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, Cel ce întru Hristos ne-a binecuvântat pe noi în ceruri cu toată binecuvântarea duhovnicească, precum întru El ne-a și ales înainte de întemerea lumii ca să fim sfinți și fără de prihană înaintea Lui, mai înainte rânduindu-ne în a sa iubire spre înfierea întru El prin Iisus Hristos, după buna socotința voii sale,
spre lauda slavei Harului Său cu care ne-a dăruit pe noi prin Fiul Său cel iubit, întru El avem răscumpărarea prin sângele Lui și iertarea păcatelor după bogăția Harului Lui, pe care L-a făcut să prisosească în noi în toată înțelepciunea și priceperea, făcându-ne cunoscută taina voii sale după buna Lui socotință, astfel cum hotărâse în sine mai înainte spre economia plinirii vremurilor, ca toate să fie iarăși unite în Hristos, cele din ceruri și cele de pe pământ, toate întru El, întru care și moștenirea am primit, rânduiți fiind mai înainte, după rânduiala celui ce toate le lucrează, potrivit sfatului voii sale, ca să fim spre lauda slavei sale, noi cei ce mai înainte am nădăjduit în Hristos, întru care și voi, auzind cuvântul adevărului, Evanghelia mântuirii voastre, crezând în El, ați fost pecetruiți cu Sfântul Duh al făgăduinței, care este arvuna moștenirii noastre spre răscumpărarea celor dobândiți de El și spre lauda slavei sale. Drept aceea și eu, auzind de credința voastră în Domnul Iisus și de dragostea cea către toți sfinții, nu încetez a mulțumi pentru voi, pomenindu-vă rugăciunile mele, ca Dumnezeul Domnului nostru Iisus Hristos, Tatăl Slavei, să vă dea vouă Duhul înțelepciunii și al descoperirii, spre deplina Lui cunoaștere și să vă lumineze ochii inimii ca să pricepeți care este nădejdea care v-a chemat, care este bogăția slavei moștenirii Lui în cei sfinți și cât de covârșitoare este mărimea puterii Lui față de noi după lucrarea puterii tăriei Lui pentru noi cei ce credem. Pe aceasta Dumnezeu a lucrat-o în Hristos, sculându-L din morți și așezându-L de-a dreapta sa în ceruri, mai presus decât toată începătoria și stăpânia și puterea și domnia și decât tot numele ce se numește nu numai în veacul acesta, ci și în cel viitor. Și toate le-a supus sub picioarele Lui și mai presus de toate l-a dat pe El ca bisericii, care este trupul Lui, plinirea celui ce plinește toate întru toți. Epistola către Efeseni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al doilea. Iar pe voi v-a făcut vii, cei ce erați morți prin greșelile și prin păcatele voastre, în care ați umblat mai înainte potrivit viacului lumii acesteia, potrivit stăpânitorului puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în fiii neascultării, întru care și noi toți am petrecut odinioară, în poftele trupului nostru, făcând voile trupului și ale simțurilor, și din fire eram fiii mâniei ca și ceilalți. Dar Dumnezeu, bogat fiind în milă pentru multa sa iubire cu care ne-a iubit, pe noi cei ce eram morți prin greșelile noastre ne-a făcut vii împreună cu Hristos, prin har sunteți mântuiți, și împreună cu El ne-a sculat și împreună cu El ne-a așezat în ceruri în Hristos Iisus, ca să arate în viacurile viitoare covârșitoarea bogăția harului Său, prin bunătatea ce a avut către noi întru Hristos Iisus. Căci în har sunteți mântuiți prin credință și aceasta nu e de la voi, este darul lui Dumnezeu, nu din fapte ca să nu se laude nimeni, pentru ca Lui făptură suntem zidiți în Hristos Iisus spre fapte bune, pe care Dumnezeu le-a gătit mai înainte ca să umblăm întru ele. De aceea aduceți-vă aminte că odinioară voi, păgânii cu trupul, numiți netăiere împrejur de către cei numiți tăiere împrejur, făcută de mână în trup, erați în vremea aceea în afară de Hristos, înstrăinați de cetățenia lui Israel, lipsiți de nădejde și fără de Dumnezeu în lume. Acum însă, fiind în Hristos Iisus, voi care altădată erați departe, v-ați apropiat prin sângele lui Hristos, că cel este pe pacea noastră, El care a făcut din cele două una, surpând peretele din mijloc al despărțiturii, desfințând vrăjmășia în trupul său, legea poruncilor și învățăturile ei, ca întru sine pe cei doi să-i zidească într-un singur om nou și să întemeze pacea și să-i împace cu Dumnezeu pe amândoi uniți într-un trup prin cruce, omorând prin ea vrăjmășia. Și venind a binevesti pace vouă celor de departe și pace celor de aproape, că prin el avem și unii și alții apropierea către Tatăl într-un duh. Deci, dar nu mai sunteți străini și locuitori vremenici, ci sunteți împreună cetățeni cu sfinții și casnici ai lui Dumnezeu. Zidiți fiind pe temelia apostolilor și a prorocilor, piatra cea din capul unghiului fiind însuși Iisus Hristos.
Întru el orice zidire bine alcătuită crește ca să ajungă un locaș sfânt în Domnul, în care voi împreună sunteți zidiți spre a fi locaș al lui Dumnezeu în Duh. Epistola către Efeseni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al treilea. Pentru aceasta eu, Pavel, întemnițatul lui Iisus Hristos pentru voi neamurile, dacă în adevăr ați auzit de economia Harului lui Dumnezeu, care mi-a fost dat mie pentru voi, că prin descoperire mi s-a dat în cunoștință această taină, precum v-am scris înainte pe scurt, de unde citind puteți să cunoașteți înțelegerea mea în taina lui Hristos, care în alte viacuri nu s-a făcut cunoscută fiilor oamenilor, cum s-a descoperit acum sfinților săi apostoli și proroci prin Duhul, anume că neamurile sunt împreună moștenitoare cu iudeii și mădulare ale aceluiași trup și împreună părtași ai făgăduinței în Hristos Iisus prin Evanghelie, al cărei slujitor m-am făcut după darul Harului lui Dumnezeu ce mi-a fost dat mie, prin lucrarea puterii sale, mie, celui mai mic decât toți sfinții, mi-a fost dat harul acesta ca să binevestez neamurilor bogăția lui Hristos de nepătruns și să descopăr tuturor care este economia tainei cele din veci ascunse în Dumnezeu, ziditorul a toate prin Iisus Hristos, pentru ca înțelepciunea lui Dumnezeu cea de multe feluri să se facă cunoscută acum prin biserică, începătorilor și stăpânilor în ceruri, după sfatul cel din veci pe care El l-a împlinit în Hristos Iisus Domnul nostru, întru care avem prin credința în El îndrăzneală și apropiere de Dumnezeu, cu deplină încredere. De aceea vă rog să nu vă pierdeți cumpătul din pricina necazurilor mele pentru voi, ele sunt slava voastră. Pentru aceasta îmi plec genunchii înaintea Tatălui Domnului nostru Iisus Hristos, din care își trage numele orice neam în cer și pe pământ, să vă dăruiască după bogăția slavei sale ca să fiți puternic întăriți prin Duhul Său în omul dinăuntru și Hristos să se sărășluiască prin credință în inimile voastre, înrădăcinați și întemeiați fiind în iubire, ca să puteți înțelege împreună cu toți sfinții care este lărgimea și lungimea și înălțimea și adâncimea și să cunoașteți iubirea lui Hristos cea mai presus de cunoștință, ca să vă umpleți de toată plinătatea lui Dumnezeu, iar cerul ce poate să facă, prin puterea cea lucrătoare în noi, cu mult mai presus decât toate câte cerem să pricepem noi, Lui fie slava în biserică și întru Hristos Iisus în toate neamurile viacului viacurilor. Amin. Epistola către Efeseni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al patrulea. De aceea vă îndemn eu, cel întemnițat pentru Domnul, să umblați cu vrednicie după chemarea cu care ați fost chemați, cu toată smerenia și blândețea, cu îndelungă răbdare, îngăduindu-vă unii pe alții în iubire, silindu-vă să păziți unitatea Duhului într-o legătură a păcii. Este un trup și un duh, precum și chemați ați fost la o singură nădejde a chemării voastre, este un Domn, o credință, un botez, un Dumnezeu și Tatăl tuturor, care este peste toate și prin toate și întru toți. Iar fiecăruia dintre noi i s-a dat harul după măsura darului lui Hristos. Pentru aceea zice, suindu-se la înălțime, a robit robime și a dat darul oamenilor. Iar aceea că s-a suit, ce înseamnă decât că s-a pogorât? În părțile cele mai de jos ale pământului, cel ce s-a pogorât, acela este cel care s-a suit mai presus de toate cerurile, ca pe toate să le umple. Și El a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangeliști, pe alții păstori și învățători, spre desăvârșirea sfinților la lucrul slujirii, la zidirea trupului lui Hristos, până vom ajunge toți la unitatea credinței și a cunoașterii Fiului lui Dumnezeu, la starea bărbatului desăvârșit, la măsura vârstei de plinătății lui Hristos, ca să nu mai fim copii duși de valuri,
purtați încoace și încolo de orice vânt al învățăturii, prin înșelăciunea oamenilor, prin vicleșugul lor spre uneltirea rătăcirii, ci ținând adevărul în iubire să creștem întru toate pentru El, care este capul Hristos. Din El tot trupul bine alcătuit și bine încheiat, prin toate legăturile care îi dau tărie, își săvârșește creșterea potrivit lucrării măsurate fiecăruia din mădulare și se zidește întru dragoste. Așadar, aceasta zic și mărturisesc în Domnul, ca voi să nu mai umblați de acum cum umblă neamurile, în deșertăciunea minților, întunecați fiind la cuget, înstrăinați fiind de viața lui Dumnezeu, din pricina necunoștinței care este în ei, din pricina împietririi inimii lor, aceștia petrec în nesimțire și s-au dedat pe sine desfrânării, săvârșind cu nesați toate faptele necurăției. Voi însă n-ați învățat așa pe Hristos. Dacă într-adevăr l-ați ascultat și ați fost învățați întru El, așa cum este adevărul întru Iisus, să vă dezbrăcați de viețuirea voastră de mai înainte, de omul cel vechi care se strică prin poftele amăgitoare și să vă înnoiți în duhul minții voastre și să vă îmbrăcați în omul cel nou, cel după Dumnezeu, zidit întru dreptate și în sfințenia adevărului. Pentru aceea, lepădând minciuna, grăiți adevărul fiecare cu aproapele său, căci unul altuia suntem mădulare. Mâniați-vă și nu greșiți, soarele să nu apună peste mânia voastră, nici nu dați loc diavolului, cel ce fură să nu mai fure, ci mai vârtos să se ostenească lucrând cu mâinile sale, lucrul cel bun, ca să aibă să dea și celui ce are nevoie. Din gura voastră să nu iasă niciun cuvânt rău, ci numai ce este bun spre zidirea cea de trebuință, ca să dea har celor ce ascultă, să nu întristați Duhul cel Sfânt al lui Dumnezeu, pentru care ați fost pecetruiți pentru ziua răscumpărării. Orice amărăciune și supărare și mânie și izbucnire și defăimare să piară de la voi, împreună cu orice răutate, ci fiți buni între voi și milostivi, iertând unul altuia, precum și Dumnezeu v-a iertat vouă în Hristos. Epistola către Efeseni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al 5-lea. Fiți, dar, următori ai lui Dumnezeu ca niște fii iubiți și umblați într-o iubire, precum și Hristos ne-a iubit pe noi și s-a dat pe sine pentru noi, prin nos și jertfă lui Dumnezeu, într-un miros cu bună mireasmă, iar desfrâu și orice necurăție și lăcomie de avere ni să se pomenească între voi, cum se cuvine sfinților. Nici vorbe de rușine, nici vorbe nebunești, nici glume care nu se cuvin, ci mai degrabă mulțumire. Căci aceasta s-o știți bine, că niciun desfrânat sau necurat sau lacom de avere, care este un închinător la idoli, nu are moștenire în împărăția lui Hristos și a lui Dumnezeu. Nimeni să nu vă amăgească cu cuvinte deșarte, căci pentru acestea vine mânia lui Dumnezeu peste fiii neascultării. Deci să nu vă faceți părtași cu ei. Altădată erați în întuneric, iar acum sunteți lumină întru Domnul. Umblați ca fii ai luminii. Pentru că roada luminii e în orice bunătate, dreptate și adevăr, încercând ce este bine plăcut Domnului. Și nu fiți părtași la faptele cele fără roadă ale întunericului, ci mai degrabă osândiți-le pe față, căci cele ce se fac într-o ascuns de ei, rușine este a le și grăi. Iar tot ce este pe față se descoperă prin lumină, căci tot ceea ce este descoperit, lumină este. Pentru aceea zice, deșteaptă-te cel ce dormi și te scoală din morți și te va lumina Hristos. Deci luați seama cu grijă cum umblați, nu ca niște neînțelepți, ci ca cei înțelepți, răscumpărând vremea, căci zilele rele sunt. Drept aceea nu fiți fără de minte, ci înțelegeți care este voia Domnului.
și nu vă îmbătați de vin în care este pierzare, ci vă umpleți de Duhul. Vorbiți între voi în psalmi și în laude și în cântări duhovnicești, lăudând și cântând Domnului în inimile voastre, mulțumind totdeauna pentru toate într-un numele Domnului nostru Iisus Hristos, lui Dumnezeu și Tatăl. Supuneți-vă unul altuia într-o frica lui Hristos, femeile să se supună bărbaților lor ca Domnului, pentru că bărbatul este cap femeii, precum și Hristos este cap bisericii, trupul său, al cărui mântuitor și este. Ci precum biserica se supune lui Hristos, așa și femeile bărbaților lor întru totul. Bărbaților, iubiți pe femeile voastre, după cum și Hristos a iubit biserica și s-a dat pe sine pentru ea ca să o sfințească, curățind-o cu baia apei prin cuvânt și ca să o înfățișeze sieși, biserică slăvită, neavând pată sau zbârcitură, ori altceva de acest fel, ci ca să fie sfântă și fără de prihană. Așadar, bărbații sunt datori să-și iubească femeile ca pe însăși trupurile lor, cel ce-și iubește femeia pe sine se iubește. Căci nimeni vreodată nu și-a urât trupul său, ci fiecare îl hrănește și îl îngălzește precum și Hristos biserica, pentru că suntem mădulare ale trupului lui, din carnea lui și din oasele lui. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, și se va lipi de femeia sa și vor fi amândoi un trup. Taina aceasta mare este, iar eu zic în Hristos și în biserică. Astfel și voi, fiecare așa să-și iubească femeia ca pe sine însuși, iar femeia să se teamă de bărbat. Epistola către Efesene a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al 6-lea. Copiii, ascultați pe părinții voștri în Domnul, că aceasta este cu dreptate. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, care este porunca cea din tâi cu făgăduința, ca să-ți fie ție bine și să trăiești ani mulți pe pământ. Și voi, părinților, nu întărâtați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți-i într-o învățătura și certarea Domnului. Slugilor, ascultați de stăpânii voștri cei după trup, cu frică și cu cutremur într-o curăție a inimii voastre, ca și de Hristos. Nu slujind numai cum sunt cu ochii pe voi, ca cei ce caută să placă oamenilor, ci ca slugile lui Hristos, făcând din suflet voia lui Dumnezeu, slujind cu bună voință ca și Domnului și nu ca oamenilor. Știind fiecare, fie rob, fie de sine stăpân, că faptele bune pe care le va face, pe acelea le va lua ca plată de la Domnul. Iar voi, stăpânilor, faceți tot așa față de ei, lăsând la o parte amenințarea, știind că Domnul lor și al vostru este în ceruri și că la El nu încape părtinire. În sfârșit, fraților, întăriți-vă în Domnul și întru puterea tăriei Lui, îmbrăcați-vă cu toate armele Lui Dumnezeu, ca să puteți sta împotriva uneltirilor diavolului, căci lupta noastră nu este împotriva trupului și a sângelui, ci împotriva începătoriilor, împotriva stăpâniilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui viac, împotriva duhurilor răutății care sunt în văzduh. Pentru aceea luați toate armele lui Dumnezeu, ca să puteți sta împotriva în ziua cea rea, și toate biruindu-le să rămâneți în picioare. Stați deci tari, având mijlocul vostru încins cu adevărul și îmbrăcându-vă cu platoșa dreptății și încălțați picioarele voastre gata fiind pentru Evanghelia păcii. În toate luați pavăza credinței cu care veți putea să stingeți toate săgețile cele arzătoare ale vicleanului. Luați și coiful mântuirii și sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu. Faceți în toată vremea în Duhul tot felul de rugăciuni și de cereri și într-o aceasta priveghind cu toată stăruința și rugăciunea pentru toți sfinții. Rugați-vă și pentru mine, ca să mi se dea mie cuvânt
Când voi deschide gura mea ca să fac cunoscută cu îndrăzneală taina Evangheliei, pe care o binevestesc în lanțuri, ca să vorbesc despre Evanghelie fără sfială, precum și trebuie să vorbesc. Iar ca să știți și voi cele despre mine și ce fac, Tihic, iubitul frate și credinciosul slujitor întru Domnul, vi le va aduce la cunoștință pe toate. L-am trimis pe el la voi pentru aceasta, ca să aflați cele despre noi și să mângâie inimile voastre. Pace fraților și dragoste, cu credință de la Dumnezeu Tatăl și de la Domnul Iisus Hristos. Harul fie cu toți care iubesc pe Domnul nostru Iisus Hristos întru curăție. Epistola către Filipeni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul 1. Pavel și Timotei, robi ai lui Hristos Iisus, tuturor sfinților întru Hristos Iisus, celor ce sunt în Filipii, împreună cu episcopii și diaconii, har vouă și pace de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul Iisus Hristos. Mulțumesc Dumnezeului meu, ori de câte ori îmi amintesc de voi, căci totdeauna în toate rugăciunile mele, mă rog pentru voi toți cu bucurie, pentru împărtășirea voastră într-o Evanghelie din ziua dintâi până acum. Sunt încredințat de aceasta, că Cel ce a început în voi lucrul cel bun, îl va duce la capăt până în ziua lui Hristos Iisus, precum este cu dreptate să gândesc astfel despre voi toți, căci vă port în inima mea și în lanțurile mele și în apărarea și în întărirea Evangheliei, fiindcă voi toți sunteți părtași la același har cu mine, căci martor îmi este Dumnezeu că vă doresc pe voi pe toți cu dragostea lui Hristos Iisus. Și aceasta mă rog ca iubirea voastră să prisosească tot mai mult și mai mult într-o cunoștință și în orice pricepere, ca să cercați voi cele ce sunt mai de folos și ca să fiți curați și fără potihnire în ziua lui Hristos, plin de roada dreptății care este prin Iisus Hristos spre slava și lauda lui Dumnezeu. Voiesc ca voi să știți, fraților, că cele petrecute cu mine s-au întors mai degrabă spre sporirea Evangheliei, în așa fel că lanțurile mele pentru Hristos au ajuns cunoscute în tot pretoriul și tuturor celorlalți, și cei mai mulți dintre frații întru Domnul, îmbărbătați prin lanțurile mele, au mai multă îndrăzneală să propovăduiască fără teamă cuvântul lui Dumnezeu. Unii, e drept, vestesc pe Hristos din pismă și din duh de ceartă, alții însă din bună voință. Unii o fac din iubire, știind că stau aici pentru apărarea Evangheliei, ceilalți însă din zavistie vestesc pe Hristos, nu cu gânduri curate, ci socotind să-mi sporească necazul în lanțurile mele. Dar ce este? Nimic altceva decât că în tot chipul, fie din fățărie, fie în adevăr, Hristos se propovăduiește și într-o aceasta mă bucur și mereu mă voi bucura. Căci știu că aceasta îmi va fi mie spre mântuire, prin rugăciunile voastre și cu ajutorul Duhului lui Iisus Hristos, după așteptarea și nădejdea mea că într-un nimic nu voi fi rușinat, ci întru toată îndrăzneala, precum totdeauna, așa și acum, Hristos va fi preaslăvit în trupul meu, fie prin viață, fie prin moarte, căci pentru mine viața este Hristos și moartea un câștig. Dacă însă viețui în trup înseamnă a da roadă lucrului meu, nu știu ce voi alege. Sunt strâns din două părți, doresc să mă despart de trup și să fiu împreună cu Hristos, și aceasta e cu mult mai bine, dar este mai de folos pentru voi să zăbovesc în trup. Și având această încredințare, știu că voi rămâne și împreună voi petrece cu voi cu toți spre sporirea voastră și spre bucuria credinței, pentru ca lauda voastră să prisosească în Hristos Iisus prin mine, atunci când voi veni iarăși între voi. Să vă purtați numai în chip vrednic de Evanghelia lui Hristos, pentru ca fie venind eu și văzându-vă, fie nefiind de față, să aud despre voi că stați într-un duh,
nevoindu-vă împreună într-un suflet pentru credința Evangheliei, fără să vă înfricoșați într-un nimic de cei potrivnici, ceea ce pentru ei este un semn de pierzare, iar pentru voi de mântuire, și aceasta este de la Dumnezeu, căci vouă vi s-a dăruit pentru Hristos nu numai să credeți în El, ci și să și pătimiți pentru El, ducând aceeași luptă pe care ați văzut-o la mine și o auziți acum despre mine. Epistola către Filipeni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al doilea. Deci, dacă este vreun îndemn în Hristos, dacă este vreo mângâiere a dragostei, dacă este vreo împărtășire a Duhului, dacă este vreo milostivire și îndurare, faceți-i în bucuria de plină ca să gândiți la fel, având aceeași iubire, aceleași simțiri, aceeași cugetare. Nu faceți nimic din duh de ceartă, nici din slavă de șartă, ci cu smerenie unul pe altul socotească-l mai de cinste decât el însuși. Să nu caute nimeni numai ale sale, ci fiecare și ale altuia. Gândul acesta să fie în voi care era și în Hristos Iisus, care, Dumnezeu fiind în chip, n-a socotit o știrbire a fi el întocmai cu Dumnezeu, ci s-a deșertat pe sine, chip de rob luând, făcându-se asemenea oamenilor și la înfățișare aflându-se ca un om, s-a smerit pe sine, ascultător, făcându-se până la moarte și încă moarte pe cruce. Pentru aceea și Dumnezeu l-a prea înălțat și i-a dăruit lui nume, care este mai presus de orice nume, ca într-un numele lui Iisus tot genunchiul să se plece al celor cerești și al celor pământești și al celor de dedesubt, și să mărturisească toată limba că Domn este Iisus Hristos într-o slavă lui Dumnezeu Tatăl. Drept aceea, iubiții mei, precum totdeauna m-ați ascultat nu numai când eram de față, ci cu atât mai mult acum când sunt departe, cu frică și cu cutremur lucrați mântuirea voastră, căci Dumnezeu este Cel ce lucrează în voi și ca să voiți și ca să săvârșiți după Lui bunăvoință. Toate să le faceți fără de cârtire și fără de îndoială, ca să fiți fără de prihană și curați, fii ai Lui Dumnezeu neîntinați în mijlocul unui neam rău și stricat și întru care străluciți ca niște luminători în lume, ținând cu putere cuvântul vieții, spre lauda mea în ziua lui Hristos, că nu în zadar am alergat, nici în zadar m-am ostenit. Și chiar dacă mi-aș vărsa sângele pentru jertfa și slujirea credinței voastre, mă bucur și vă fericesc pe voi, pe toți. Asemenea și voi, bucurați-vă și fericiți-mă. Ci nădăjduiesc întru Domnul Iisus, că voi trimite pe Timotei la voi fără de zăbavă, ca și eu să fiu cu inima bună, aflând vești despre voi, căci nu am pe nimeni altul la un gând cu mine și care să vă poarte grijă cu adevărat, fiindcă toți caut ale lor, nu ale lui Iisus Hristos. Dar încercarea lui o cunoașteți, căci împreună cu mine a slujit Evanghelia, întocmai ca un copil lângă tatăl său. Pe el, deci, nădăjduie să-l trimit îndată ce voi vedea ce va fi cu mine. Sunt însă încredințat în Domnul că eu însumi voi veni în curând. Am socotit de grabnică nevoie să vă trimit pe Epafrodit fratele și împreună cu mine lucrător și luptător, cum și trimisul vostru și slujitorul nevoilor mele, fiindcă avea mare dor de voi toți și era mâhnit, fiindcă ați auzit că a fost bolnav. Într-adevăr, bolnav a fost aproape de moarte, dar Dumnezeu a avut milă de el și nu numai de el, ci și de mine, ca să nu am întristare peste întristare. Deci l-am trimis mai degrabă, ca văzându-l, voi iar să vă bucurați, iar eu să fiu mai puțin mâhnit. Primiți-l dar întru Domnul, cu toată bucuria și pe unii ca aceștia întru cinste să-i aveți, fiindcă pentru lucrul lui Hristos a mers până aproape de moarte, punându-și viața în primejdie ca să împlinească lipsa voastră în slujirea mea. Epistola către Filipeni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al treilea. Mai departe, frații mei, bucurați-vă întru Domnul.
Ca să vă scriu aceleași lucruri, mie nu mi este a nevoie, iar vouă vă este de folos. Păziți-vă de câini, păziți-vă de lucrătorii cei răi, păziți-vă de tăierea împrejur, pentru că noi suntem tăierea împrejur, noi cei ce slujim în Duhul lui Dumnezeu și ne lăudăm întru Hristos Iisus și nu ne bizuim pe trup, deși eu aș putea să mă bizui și pe trup. Dacă vreun altul socotește că se poate bizui pe trup, eu cu atât mai mult. La 8 zile am fost tăiat împrejur. Sunt din neamul lui Israel, din seminția lui Veniamin, evreu din evrei, după lege fariseu. În ce privește râvna prigonitor al bisericii, în ce privește dreptatea cea din lege fără de prihană, dar cele ce mi-erau mie câștig, acestea le-am socotit pentru Hristos pagubă. Ba mai mult, eu pe toate le socotesc că sunt pagubă față de înălțimea cunoașterii lui Hristos Iisus, Domnul meu, pentru care m-am lipsit de toate și le privesc drept gunoaie ca pe Hristos să dobândesc și să mă aflu întru El, nu având dreptatea mea cea din lege, ci pe aceea care este prin credința în Hristos, dreptatea cea de la Dumnezeu pe temeiul credinței, ca să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui și să fiu primit părtaș la patimile Lui, făcându-mă asemenea cu El în moartea Lui, ca doar să pot ajunge la învierea cea din morți. Nu zic că am și dobândit îndreptarea, orică sunt desăvârșit, dar o urmăresc ca doar o voi prinde, întrucât și eu am fost prins de Hristos Iisus. Fraților, eu încă nu socotesc să o fi cucerit, dar una fac. Uitând cele ce sunt în urma mea și tinzând către cele dinainte, alerg la țintă, la răsplata chemării de sus a lui Dumnezeu întru Hristos Iisus. Așadar, că suntem desăvârșiți, aceasta să gândim. Și dacă gândiți ceva în altfel, Dumnezeu vă va descoperi și aceea. Dar de acolo unde am ajuns, să urmăm același dreptar să gândim la fel. Fraților, faceți-vă următorii mei și uitați-vă la aceia care umblă astfel precum ne aveți pildă pe noi, căci mulți despre care v-am vorbit adeseori, iar acum vă spun și plângând, se poartă ca dușmani ai crucii lui Hristos. Sfârșitul acestora este pieirea, pântecele este Dumnezeul lor, iar mărirea lor este întru rușinea lor, ca unii care au în gând cele pământești. Cât despre noi, cetatea noastră este în ceruri, de unde și așteptăm Mântuitor pe Domnul Iisus Hristos, care va schimba la înfățișare trupul smereniei noastre, ca să fie asemenea trupului slavei sale, lucrând cu puterea ce are de a-și supune sieși toate. Epistola către Filipeni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al 4-lea. Deci, frații mei iubiți și mult doriți, bucuria și cununa mea, așa să stați întru Domnul, iubiții mei. Rog pe Evodia și rog pe Sintihii să aibă aceleași gânduri în Domnul. Încă te rog și pe tine, credinciosule Sizic, ajută-le lor ca pe unele care au luptat pentru Evanghelie, împreună cu mine și cu Clement și cu ceilalți împreună lucrători cu mine, ale căror nume sunt scrise în Cartea Vieții. Bucurați-vă pururea întru Domnul și iarăși zic bucurați-vă. Îngăduința voastră să se facă cunoscut știută tuturor oamenilor, Domnul este aproape. Nu vă împovărați cu nicio grijă, ci întru toate, prin închinăciune și prin rugă cu mulțumire, cererile voastre să fie arătate lui Dumnezeu. Și pacea lui Dumnezeu care covârșește orice minte, să păzească inimile voastre și cugetele voastre întru Hristos Iisus. Mai departe, fraților, câte sunt adevărate, câte sunt de cinste, câte sunt drepte, câte sunt curate, câte sunt vrednice de iubit, câte sunt cu nume bun, orice virtute și orice laudă, la acestea să vă fie gândul. Cele ce ați învățat, ce ați primit, ce ați auzit, ce ați văzut la mine, acestea să le faceți și Dumnezeul păcii va fi cu voi. M-am bucurat mult în Domnul că am florit iarăși purtarea voastră de grijă pentru mine, precum o și aviați, dar va lipsi prilejul.
Nu spun ca și cum aș duce lipsă, fiindcă eu m-am deprins să fiu îndestulat cu ceea ce am. Știu să fiu și smerit, știu să am și deprisos, în orice și în toate m-am învățat, să fiu și sătul, și flămând, și în belșug, și în lipsă. Toate le pot întru Hristos, cel care mă întărește. Însă bine ați făcut că ați împărtășit cu mine necazul. Doar știți și voi, filipenilor, că la începutul Evangheliei, când am plecat din Macedonia, nicio biserică nu s-a unit cu mine, când era vorba de dat și de primit, decât voi singuri. Pentru că și în Tesaronic, odată și a doua oară, mi-ați trimis ca să am cele trebuincioase. Nu că doar caut darul vostru, dar caut rodul care prisosește în folosul vostru. Am de toate și am și de prisos. M-am îndestulat primind de la Epafrodit cele ce mi-a trimis, miros cu bună mireasmă, jertfă primită, bineplăcută lui Dumnezeu. Iar Dumnezeul meu să împlinească toată lipsa voastră după bogăția sa cu slavă întru Hristos Iisus, iar lui Dumnezeu și Tatălui nostru slavă în vecii vecilor. Amin. Îmbrățișați în Hristos Iisus pe toți sfinții, vă îmbrățișează pe voi frații care sunt împreună cu mine, vă îmbrățișează pe voi toți sfinții, mai ales cei din casa cesarului. Harul Domnului Iisus Hristos să fie cu Duhul vostru. Epistola către Coloseni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul 1. Pavel, apostol al lui Hristos Iisus, prin voința lui Dumnezeu și Timotei, fratele nostru, sfinților și credincioșilor frați întru Hristos, care sunt în Colose, har vouă și pace de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul nostru Iisus Hristos. Mulțumim lui Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, rugându-ne totdeauna pentru voi, căci am auzit despre credința voastră în Hristos Iisus și despre dragostea ce aveți către toți sfinții. Pentru nădejdea cea gătită vouă în ceruri, de care ați auzit mai înainte în cuvântul adevărului Evangheliei, care, ajungând la voi, precum și în toată lumea, aduce roadă și sporește întocmai ca la voi, din ziua în care ați auzit și ați cunoscut într-o adevăr harul lui Dumnezeu, precum ați primit învățătura de la Epafras, iubitul împreună slujitor cu noi, care este pentru voi credincios slujitor al lui Hristos și care ne-a arătat iubirea voastră cea întru Duhul. De aceea și noi, din ziua în care am auzit aceasta, nu încetăm să ne rugăm pentru voi și să cerem să vă umpleți de cunoașterea voii Lui întru toată înțelepciunea și priceperea duhovnicească, ca voi să umblați cu vrednicie întru Domnul, plăcuți Lui în toate, aducând roadă în orice lucru bun și sporind în cunoașterea lui Dumnezeu și întăriți fiind cu toată puterea, după puterea slavei Lui, spre toată stăruința și îndelunga răbdare, mulțumind cu bucurie Tatălui Celui ce ne-a vrednicit pe noi, să luăm parte la moștenirea sfinților într-o lumină. El ne-a scos de sub puterea întunericului și ne-a strămutat în împărăția Fiului iubirii sale, întru care avem răscumpărarea prin sângele Lui, adică iertarea păcatelor. Acesta este chipul lui Dumnezeu celui nevăzut, mai întâi născut decât toată făptura, pentru că întru El au fost făcute toate, cele din ceruri și cele de pe pământ, cele văzute și cele nevăzute, fie tronuri, fie domnii, fie începătorii, fie stăpânii. Toate s-au făcut prin El și pentru El. El este mai înainte decât toate și toate prin El sunt așezate și El este capul trupului al bisericii, El este începutul, întâiul născut din morți, ca să fie El cel dintâi întru toate. Căci în El a binevoit Dumnezeu să sărăjluiască toată plinirea și prin trânsul toate cu sine să le împace, fie cele de pe pământ, fie cele din ceruri, făcând pace prin El, prin sângele crucii sale.
Dar pe voi, care oarecând erați înstrăinați și vrăjmași cu mintea voastră către lucrurile rele, de acum v-a împăcat, prin moartea Fiului Său, în trupul cărnii Lui, ca să vă pună înaintea sa sfinți, fără de prihană și nevinovați. Dacă într-adevăr rămâneți întemeiați în credință, întăriți și neclintiți de la nădejdea Evangheliei pe care ați auzit-o, care a fost propovăduită la toată făptura de sub cer și al cărei slujitor m-am făcut eu, Pavel. Acum mă bucur de suferințele mele pentru voi și împlinesc în trupul meu lipsurile necazurilor lui Hristos pentru trupul lui, adică biserica, al cărei slujitor m-am făcut potrivit economiei lui Dumnezeu, ce mi-a fost dată mie pentru voi, ca să aduc la îndeplinire cuvântului Dumnezeu, taina cea din veci ascunsă neamurilor, iar acum descoperită sfinților săi, cărora a voit Dumnezeu să le arate care este bogăția slavei acestei taine între neamuri, adică Hristos cel dintru voi, nădejdea slavei. Pe El noi îl vestim, sfătuind pe orice om și învățând pe orice om, întru toată înțelepciunea, ca să înfățișăm pe tot omul desăvârșit în Hristos Iisus. Spre aceasta mă și ostenesc și mă lupt potrivit lucrării Lui care se săvârșește în mine cu putere. Epistola către Coloseni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al doilea. Căci voiesc ca voi să știți cât de mare luptă am pentru voi și pentru cei ce din Laodiceea și pentru toți câți n-au văzut fața mea în trup, ca să se mângâie inimile lor și ca ei, strâns uniți în iubire, să aibă belșugul de plină înțelegeri pentru cunoașterea tainei lui Dumnezeu Tatăl și a lui Hristos, întru care sunt ascunse toate vistierile înțelepciunii și a recunoștinței. Vă spun aceasta ca nimeni să nu vă înșele prin cuvinte amăgitoare, căci deși cu trupul sunt departe, cu Duhul însă sunt împreună cu voi, bucurându-mă și văzând buna voastră rânduială și tăria credinței voastre în Hristos. Deci, precum ați primit pe Hristos Iisus Domnul, așa să umblați întru El, înrădăcinați și zidiți fiind întrânsul, întăriți în credință după cum ați fost învățați și prisosind în ea cu mulțumire. Luați aminte să nu vă fure mințile cineva cu filozofia și cu deșarta înșelăciune din predania omenească, după înțelesurile cele slabe ale lumii și nu după Hristos, căci întru El locuiește, trupește, toată plinătatea dumnezeirii și sunteți deplini întru El care este capa toată domnia și stăpânirea. În El ați și fost tăiați împrejur, cu tăiere împrejur nefăcută de mână, prin dezbrăcarea de trupul cărnii întru tăierea împrejur a lui Hristos, îngropați fiind împreună cu El prin botez, cu El ați și înviat prin credința în lucrarea lui Dumnezeu, Cel ce l-a înviat pe El din morți. Iar pe voi care erați morți în fără de legere și netăierea împrejur a trupului vostru, v-a făcut vii împreună cu sine, iertându-ne toate greșelile, ștergând zapisul ce era asupra noastră, care ne era potrivnic cu rânduielile Lui și l-a luat din mijloc pironindu-L pe cruce, dezbrăcând de putere începătoriile și stăpâniile, le-a dat de ocară în văzul tuturor, biruind asupra lor prin cruce. Nimeni deci să nu vă judece pentru vreo mâncare sau băutură, sau cu privire la vreo sărbătoare sau lună nouă sau la sâmbete, care sunt umbră celor viitoare, iar trupul este al lui Hristos. Nimeni să nu vă smulgă biruința printr-o prefăcută zmerenie și printr-o fățarnică închinare la îngeri, încercând să pătrundă în cele ce n-a văzut și îngânfându-se zadarnic cu închipirea lui trupească, în loc să se țină strâns de capul de la care tot trupul, prin încheieturi și legături, îndestulându-se și întocmindu-se, sporește în creșterea lui Dumnezeu. Dacă deci ați murit împreună cu Hristos, pentru înțelesurile cele slabe ale lumii, pentru ce atunci, ca și cum ați viețui în lume, răbdați porunci ca acestea, nu lua, nu gusta, nu te atinge.
toate lucrurile menite să piară prin întrebuințare, potrivit unor înduieri și învățături omenești. Unele ca acestea au oarecare înfățișare de înțelepciune, în păruta lor cu cernicie, în zmerenie și în necruțarea trupului, dar n-au niciun preț și sunt numai pentru sațiul trupului. Epistola către Coloseni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al treilea. Așadar, dacă ați înviat împreună cu Hristos, căutați cele de sus unde se află Hristos șezând de-a dreapta lui Dumnezeu. Cugetați cele de sus, nu cele de pe pământ, căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos întru Dumnezeu. Iar când Hristos, care este viața voastră, se va arăta, atunci și voi, împreună cu El, vă veți arăta într-o slavă. Drept aceea, omorâți mădularele voastre cele pământești, desfrânarea, necurăția, patima, poftarea și răcomia, care este închinare la idoli, pentru care vine mânia lui Dumnezeu peste fiii neascultării, în care păcate ați umblat și voi odinioară pe când trăiați în ele. Acum, deci, vă lepădați și voi de toate acestea. Mânia, iuțimea, răutatea, defăimarea, cuvântul de rușine din gura voastră. Nu vă mințiți unul pe altul, fiindcă v-ați dezbrăcat de omul cel vechi, dinpreună cu faptele lui, și v-ați îmbrăcat cu cel nou, care se înnoiește spre deplină cunoștință, după chipul celui ce l-a zidit. Unde nu mai este elin și iudeu, tăiere împrejur și netăiere împrejur, barbar, scit, rob or liber, ci toate și întru toți Hristos. Îmbrăcați-vă, dar, ca aleși al lui Dumnezeu, sfinți și prea iubiți, cu milostivirile îndurării, cu bunătate, cu zmerenie, cu blândețe, cu îndelungă răbdare, îngăduindu-vă unii pe alții și iertând unii altora, dacă are cineva vreo plângere împotriva cuiva, după cum și Hristos v-a iertat vouă, așa să iertați și voi. Iar peste toate acestea îmbrăcați-vă într-o dragoste care este legătura desăvârșirii și pacea lui Hristos întru care ați fost chemați, ca să fiți un singur trup să stăpânească în inimile voastre și fiți mulțumitori. Cuvântul lui Hristos să locuiască întru voi cu bogăție. Învățați-vă și povățuiți-vă între voi cu toată înțelepciunea. Cântați în inimile voastre lui Dumnezeu, mulțumindu-i în psalmi, în laude și în cântări duhovnicești. Orice ați face, cu cuvântul sau cu lucrul, toate să le faceți în numele Domnului Iisus Hristos și prin El să mulțumiți lui Dumnezeu Tatăl. Femeilor, supuneți-vă bărbaților voștri precum se cuvine în Domnul. Bărbaților, iubiți pe femeile voastre și nu fiți aspri cu ele. Copiilor, ascultați pe părinții voștri întru toate, căci aceasta este bine plăcut Domnului. Părinților, nu ațâțați rămânie pe copiii voștri ca să nu se deznădăjduiască. Slugilor, ascultați întru toate pe stăpânii voștri cei trupești, nu slujind numai când sunt cu ochii pe voi, ca cei ce caută să placă oamenilor, ci în curăția inimii, temându-vă de Domnul. Orice ați face, lucrați din toată inima, ca pentru Domnul și nu ca pentru oameni, bine știind că de la Domnul veți primi răsplata moștenirii, căci Domnului Hristos slujiți. Iar cel ce face nedreptate își va lua plata nedreptății, întrucât la Dumnezeu nu este părtinire. Epistola către Coloseni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul al patrulea. Stăpânilor, dați slugilor voastre ce este drept și potrivit, știind că și voi aveți stăpân în ceruri. Stăruiți în rugăciune, priveghind în ea cu mulțumire, rugându-vă totodată și pentru noi, ca Dumnezeu să ne deschidă ușa cuvântului, spre a vesti taina lui Hristos, pentru care mă și găsesc în lanțuri, ca să o arăt așa cum se cuvine să grăiesc. Umblați cu înțelepciune față de cei ce sunt afară de biserică, prețuind vremea. Vorba voastră să fie totdeauna plăcută, dreasă cu sare, ca să știți cum trebuie să răspundeți fiecăruia.
toate câte mă privesc pe mine le va face cunoscut Tihic, iubitul frate, credincios slujitor și împreună rob cu mine în Domnul. L-am trimis pe el la voi tocmai pentru aceasta, ca să știți cum ne aflăm și ca să mângâie inimile voastre. Împreună cu Onisim, credinciosul și iubitul frate care este dintre voi, ei vă vor aduce la cunoștință toate cele de aici. Vă îmbrățișează Aristarh, cel întemnițat împreună cu mine, și Marcu, vărul lui Barnaba, în privința căruia ați primit porunci, de va veni la voi primiți-l. Asemenea și Iisus, cel ce se numește Iustus, care sunt din tăierea împrejur, numai aceștia au lucrat împreună cu mine pentru împărăția lui Dumnezeu. Ei au fost cei ce mi-au adus mângâiere. Vă îmbrățișează Epafras, care este dintre voi, rob al lui Iisus Hristos, pururea luptând pentru voi în rugăciunile sale, ca să stați desăvârșiți și plini de tot ce este voința lui Dumnezeu. Căci martorii sunt care multă râvnă pentru voi și pentru cei din Laodiceea și din Ierapole, vă îmbrățișează Luca, doctorul cel iubit, și Dima. Îmbrățișați pe frații din Laodiceea și pe Nimfas și pe biserica din casa lui. Și după ce scrisoarea aceasta se va citi de către voi, faceți să se citească și în biserica laodiceenilor, iar pe cea din Laodiceea să o citiți și voi. Și spuneți lui Arhip, vezi de slujba pe care ai primit-o întru Domnul ca să o îndeplinești. Salutarea cu mâna mea lui Pavel, aduceți-vă aminte de lanțurile mele, harul fie cu voi, amin.